Salutare lume și bine v-am găsit la al 4-lea episod din seria noastră de hardcore. Din al 3-lea episod am rămas să facem casă și să punem sticla, dar am pus eu mai devreme pentru că nu mi-am făcut cum a ieșit video. Am strântat de 2 ori și na, am început de la început. Oricum nu am pus doar astea. Și să luăm ăsta. Da, și m-am donat puțin din ăsta, sand. Pentru că avem nevoie să punem aici sugarcane. Da, sugar. Haide. Așa, punem aici prin... Vreau să avem mult sugarcane. O să ne trebuiască mult. Lol, am avut așa... în timp în care nu am vorbit. Așa știu, am văzut că am arătat aici câteva. Nu? Ba da, una. Căzut? Și mi-au o bucată, nu cred. Și o să ne luăm așa. Da, și dacă vedeți am venit cu o nouă textură pe aici. Resurs. Nu e resurs. Da, resurs pe aici. Nu, și unde știu? Îl țineam în mână. Ba da, uite aici am arătat. Și aici. Și aici. Ok, normal crește să tot o să avem mult sugarcane. Mâncarea s-a făcut, cu toate că nu prea am avut ce să pun. În fine. Ok, data acum. Hai să dăm la câți ăștia. Dar de ce nu pot să ridic în sus, eu tot nu înțeleg. De ce nu merge să ridici în sus? Ia să-ți puțin opțiuni. Oare de la resurs peci? Nu cred. Voi credeți așa ceva? Eu nu cred. Nu e de la resurs peci. În fine, hai să ne punem pe resurs peci înapoi. O vedem noi. Oare fi un bug ceva, cred că. Cred sigurat un bug, pentru că normal ar trebui să meargă. În fine. De ce nu mai merge Minecraft-ul? Așa am pus și resurs peci înapoi. Bun, habar n-am de ce nu pot să ridic, adică normal trebuia să fi putut. Eu zic că da. Un pic așa de iron, mâncare avem, să zicem. Ok, suntem pregătiți. Da, aici, să închidem ușile totuși, nu intră mod. Aici, să luăm niștipul ăsta și ăsta. Pentru că vreau să punem niște cactuși aici. Să înțelegeți. Asta se pune pe nisip, nu? De ce nu merge? Nu merge să punem nimic cu click dreapta. Nu merge click dreapta, de ce? Ciudat. Ba da, merge. Deci și mie, de ce nu pot să pun? Ba da, uite că pot.
Și acolo de ce, nu? Parcă stă lângă perete. Ups. Atunci să punem aici. Da, aici. Și unul aici. Da, mă gândeam că iară nu merge. Nu înțelegeam de ce merge. Așa. Ridică-te, ridică-te. Ah, nu merge. Nu știu, abar n-am. Dar oricum am pus asta bine. Să ne culcăm prima dată. Apoi mergem. Da, s-a auzit o alarmă, pentru că am pus o alarmă ca să știu cât să filmez. Și nu știu ce o să mă altceva, în fine. Bun. Ia, ups. Ce puțin de mei, dar nu prea așa mult. În fine, hai să căutăm și pe mine. Am e frică să nu mă pierde casă și dacă ne pierdem în casă e rău. Ia să ne urcăm puțin pe sus. Vreau să văd cam pe unde suntem. Chiar mi-e frică să mă duc, adică eu nu știu dacă o să găsesc. Poate să mă plimb toată ziua și nu găsesc. Și apoi să ne pierdem de casă. Na, nu. Atunci știi ce facem? Facem noi propria noastră mină. Da, o facem propria noastră mină pentru că... Na. O facem. Că încă nu e gata. Mai trebuie să facem acoperiș, dar nu, acum chiar... Așa. Deci am zis că trebuie să facem, să ne facem propria noastră mină, așa că ne trebuie... Avem toate astea. Să avem... A, perfect. Unde începem? Începem afară? Da, hai facem afară. Am lemn. Am cobblestone. Facem din cobblestone? Ne, nu facem din cobblestone. Fai, enervează. Așa. Aici așa, aici așa. O bag aici. Ca să nu stea în geam. Ce ai, mă? Ca să nu muncesc. Așa. Facem așa de 2, că eu vreau să fac mina de 2. Și sus vreau să mai pun una. Na. Doamne, ce strâmb pun. Pare că nu știu să pun blocuri. Așa, deci da, asta e mina. Ia să punem noi. Așa, perfect. Bine, perfect. Da. Ok, hai să facem 20 pentru că dar nu mai avem nume, o facem noi altă dată și dar chiar vreau să nu intră mob sau ceva, hai să ne să luăm niște lemn. Avem copaci pe aici, uitați. Dacă intră mobi acolo, chiar n-ar fi bine. Și cred că e mai bine să ne facem propriile noastre mine, poate găsim și noi mai multe diamante și chestii. N-am toporul la mine, o să vă sparge cu mâna, cu cobblestone. Iau vreo 3 sau mai mult și iau copacul ăsta și văd câte îmi dau. Îmi place mult textura asta, resource pe ăsta. E chiar mișto, adică îmi place. Ok, perfect. Avem 6, 24, cred că ne ajunge, da, sigur ne ajunge. Cere 6 pentru una. Vă zice că se vede și așa și apa prin ea și e șmecherea. Uite, avem nu. Nu știu cum se numește, caracatiță, dar în Minecraft nu cred că așa.
Să facem uși. Așa. Geamul diamantele la mine nu înțeleg. Oricum, dacă mor să ștergem mapa, deci o să iau liniștit. Așa poate am mai mare grijă să nu mor. N-am murit aproape niciodată. Am murit o singură dată aici. Și cum să le punem? Facem așa. Pentru uși. Da. E, na, uite așa, asta e mina noastră. E doar o clădire în care se pământ jos. Nu e nimica special. Hai să spam într-un... Bă, ce dacă spam... Aici mă enervează că avem și puțin dirt. Puțin mai mult. Of. Nu vreau să stau nici cu capul de asta, dar nici să fie așa sus. Yes, scăpând de dirt, gata. Perfect. Oh, gata, am înțeles. Mi-a sunat alarma. Uite, da, perfect, ce să mai este băgați. Ok. Da. Cred că... Wow. Ei, n-am pușcat. Oh, pe aici avem și tot ce ne trebuie aproape. Da, tot ce ne trebuie. Cred că cam a fost și cu episodul acesta. În episodul următor o să mergem la minat și poate continuăm puțin din casă. Acum am mai continuat, deci da. Sper că v-a plăcut, nu uitați să dați un like și un subscribe. Dați videoclipul prietenilor pentru că vă ajută foarte mult și mă motivează să continui seria. Eu am fost Lemon și ne vedem data viitoare.